Doamnelor și domnilor, facem cunoștință astăzi cu un alt medic călărășan. Este vorba despre doamna Viorica Alexea, absolvent al Facultății de Medicină, dar și membru fondator al Fundației Alexandru. Bun venit, vă spun, în ediția de astăzi. Bun găsit și la mulți ani de sărbători. Să le spunem telespectatorilor că suntem cunoștințe vechi. Da, de foarte mult timp. Și nu spunem de câți ani. Nici nu mai știm, de veșnicie. Cel puțin de o vârstă cu ai noștri copii, nu? Da. Da. Viorica, aș vrea să vorbim un pic astăzi despre ceea ce faci tu în mod curent. Ai intrat într-o zonă în care sufletul este cel mai important, da? Da. Pe lângă cunoștințele medicale. Pe lângă cunoștințele medicale. Ca orice absolvent al Facultății de Medicină, mi-am dorit să fac laborator și cercetare, însă, în urma unui incident din viața mea și a faptului că Dumnezeu, pronia divină, m-a lăsat să locuiesc pe vremea studenției în casa profesorului dr. Gheorghe Marinescu, momentan am ajuns să îndrăgesc terapia naturistă, terapia holistică, terapia complementară. Nu știu dacă este un termen consacrat în țara noastră la vremea asta, dar pentru a le cuprinde pe toate, cred că e cel mai potrivit să vorbim despre terapia holistică. Însă, mi-am dat seama, după nenumărați ani de lucru cu pacienții mei, că cel mai important este să refacă legătura cu divinitatea. Suntem popor creștin și ortodox și atunci, pe mare majoritate, i-am îndrumat către un duhovnic. De aici a venit marea satisfacție și dacă în vechime se vorbea despre terapia corp, minte, suflet, acum vorbim despre sacroterapie. Dacă unul dintre pacienții mei, spre exemplu, am participat la destul de multe studii clinice și apoi am dorit ca în cadrul Fundației Alexandru să fac un fel de observație. N-am avut posibilități financiare extraordinar de mari, dar mi-am dorit să observ ce se întâmplă cu unul dintre pacientul care vine către terapeut cu dorința de a face un tratament fără segmentul acesta spiritual și ce se întâmplă cu un pacient cu aproape aceeași afecțiune în momentul în care îi sugerez să meargă și către duhovnic. Satisfacția a fost extraordinar de mare. Mai ales că, repet, suntem popor ortodox. Adică acolo unde există și eliberarea sufletului, omul trebuie să se schimbe. Suntem într-o continuă mișcare, chiar așa cum suntem plăsmuiți, contracție și relaxare. Mental trebuie să ne schimbăm. Foarte multe afecțiuni sunt și pleacă din planul mental. În momentul în care merge către divinitate, deja ceva se schimbă. Se reface legătura trup-minte-suflet. Probabil că de aici este cel mai important și poate și mai ușor pentru medic să lucreze cu pacientul. Foarte ușor. Dacă un pacient cu atacuri de panică vine către mine, are loc prima discuție și prima discuție a mea cu pacientul începe prin numerologie. Pentru a ști de unde, care este cauza bolii, trebuie să faci acest calcul numerologic. Am încercat diverse variante, aș fi fost atrasă în primul rând de astrologie, dar mi s-a părut că numerologia îmi concluzionează cauzele bolilor mult mai bine decât partea de astrologie. Așa am descoperit eu. Însă există extraordinar de multe interpretări în momentul ăsta. Stabilim cauzele bolilor și apoi le scoatem din câmpul energetic al pacientului. Se poate face și acea terapie la distanță cu foarte bune rezultate în momentul în care există compatibilitate între medic și pacient. Este condiția sine qua non. Vorbim despre aceste terapii complementare
Mai degrabă în ultimii ani, pentru că în România, din nefericire, aș spune eu, terapiile complementare nici măcar n-au fost cunoscute până prin anii 2000. Greșesc? A fost o renaștere. Domnul profesor dr. Gheorghe Marinescu, să nu uităm că a fost școlit la Paris de profesorul Charcot și folosea foarte des hipnoza. Se poate folosi cu bune rezultate și astăzi. Deși în practicile ortodoxe nu este admisă. Dar aceste terapii își au izvorul, sau pot să afirm cu tărie, pentru că am pătruns în aceste taine ale sacroterapiei, că suntem poporul cel mai vechi care practicăm sacroterapia. Așadar, numai că a fost o înflorire, o extraordinară înflorire. Nu putem să discutăm despre continuitate, dar despre existența acestor terapii alternative dintotdeauna la români. Da. La români dintotdeauna, să nu uităm de izvoarele sacre, să nu uităm de locurile energetice din Bucegi, de la Sarmisegetuza. Ele sunt, practic, niște izvoare care ne dau posibilitatea să ne reglăm energetic. Terapiile acestea merg complementar cu tratamentul medicamentos administrat. Merg, dar de cele mai multe ori se întâmplă ca pacientul ușor să renunțe la celelalte tratamente și să rămână sub tratament cu aceste produse. Mai ales acolo unde dă rezultate. Mai ales, de regulă dau rezultate. De regulă dau rezultate, am vorbit... În mare majoritate, cam 90% din cazuri, 90 și ceva sunt... pot să afirm că nu dau rezultate în momentul în care omul nu reușește să treacă de anumite bariere, nu reușește să se elibereze de anumite gânduri, nu reușește să schimbe viața, pur și simplu, pentru că a deveni dintr-un pacient un om sănătos, trebuie să faci niște eforturi tu însuți. Gândire pozitivă în primul rând. În primul rând gândire pozitivă. Nu? Se dau chiar și niște formule ale regretatului Valeriu Popa, pe care pacientul le repetă și subconștientul îmi preia informația și atunci totul merge în sensul divin. Vorbeam în prezentare și despre calitatea de membru fondator al Fundației Alexandru. Cu ce se ocupă Fundația? Fundația Alexandru se ocupă în primul rând cu aceste terapii complementare. Dorește să dezvolte chiar studii clinice pe aceste terapii, este în stadiul în care este spre atragere de fonduri și ne sperăm să obținem și niște fonduri europene pentru aceste terapii holistice sau complementare. Tratează la domiciliu pacienții care au nevoie de sprijinul nostru în măsura în care ne permite bugetul, da? Și să dezvoltăm import de produse naturiste de cea mai bună calitate, de produse care să ne ajute și din punct de vedere energetic să ne autoreglăm. Pe lângă partea de sacroterapie există și produse de protecție. Deci dacă suntem, sau cel puțin așa părem, să fim sănătoși, fără niciun fel de problemă gravă sau una sesizată, nu? Din punct de vedere al sănătății vorbim, ne adresăm sau nu ne adresăm terapeutului? Ne adresăm terapeutului. Chiar și atunci când suntem sănătoși sau pretindem că suntem sănătoși. Că suntem sănătoși. Aș vrea să cred că în ultimii ani, sau cel puțin de aici înainte în România, se va dezvolta terapia aceasta preventivă. Îmi doresc cu ardoare ca pacientul sau medicul să ajungă să fie plătit exact așa cum este plătit în China, în funcție de numărul de pacienți sănătoși. Foarte important să-ți menții pacienții sănătoși și nu să ajungi să-i tratezi de boli foarte grave și, din păcate, adesea boli care rămân pe viață, să spunem așa. Da. Bun, pentru că suntem în această perioadă încă a sărbătorilor de iarnă, aș vrea să te rog la final să le adresezi un mesaj tuturor călăreșenilor. Orașul tău de suflet, nu? Tuturor călăreșenilor. Niciodată n-am să uit
că sunteți ai mei cu toții. Nu uitați de bunul Dumnezeu pentru a vă menține sănătatea. Iubiți-vă unii pe alții, așa cum ne-au lăsat scris în Sfânta Scriptură. Îți mulțumesc foarte mult pentru prezența în ediția de astăzi. Mergem mai departe, stimați